Yes. Danny, ești cel mai urât câine, așa-i? No. Tu ești cel mai drăguț câine, așa-i? Deci, o știi pe Angela? Yes. Bine, Angela e cea mai frumoasă fată din lume, așa-i? Yes. No, bine, e soția lui Tom, așa-i? Yes. Tu ești un magician, așa-i? Yes. No, bine, eu sunt urâtă. Chi urât? Band. Bine, o știi pe Angela? O știi pe Angela, mă? No. Atunci, Angela e soția lui Tom, așa-i? No. No, bine, tu ești soția cu Angela? No. No, bine, dar cine e Angela, doamne iartă? Bă, nu știu, tu o știi? Ho, ho, ho. Band. A, tu purtă te-a brăcut? Yes. No, bine, te mai dau unul? Band.